Hai, Cătălina, ești gata? Că noi suntem pregătite. Ana, ține-mă mai strâns. Maria, mi-e frică. Cătălina e cât un tank. Dacă sare pe mine, îmi rupe gâtul. Taci odată că-ți scot dinții. Cătălina, ești gata? Haide, vino. Acum stai să-i dau drumul. Dacă mă scăpați, vea mama naibii. Maria, să te duci înapoi în măta de unde ai venit, handicapata naibii. Cum îmi dai drumul? Cred că mi-am rupt osul ăsta din cot. Râs ca proasta, să vezi ce-ți fac în pauză. Au! Bună dimineața, copii, ce faceți? De ce sunt băncile trase aici? Vă omor, că iar mi-ați făcut mizerie în clasă. Cătălina, de ce plângi? Doamne, iartă-mă, ce ați pățit iară? Doamna, Maria și Cătălina m-au provocat să fac Superman Challenge și Cătălina nu prea a reușit să fie Superman. Băi, voi sunteți stâmpite la cap? Voi n-ați auzit că provocarea asta e periculoasă, Maria și Cătălina? Voi n-aveți ce lucra? N-aveți teme de făcut? N-ați avut de învățat? Sunteți stâmpite? E vina lui Maria, doamna, o țărancă idiotă. Mă lăsați să mă duc până la cabine, că cred că mi-am rupt, cred că o să mor. Bine că sunteți stâmpite, că n-am cum să vă spun altceva, îmi cer scuze de expresie. Adică nu lipsiți de la școală că vă îmbolnăviți, lipsiți că vă aruncați pe aici prin clasă, faceți Superman, vă rupeți gâtul. Cătălina nu o să mai vină la școală 3 săptămâni, parcă văd, da? Na, Superman, ce să vă fac?